Bun venit la o nouă discuție aplicată. Azi ne aruncăm privirea peste o întrebare care frământă multă lume în București. Scad sau nu prețurile apartamentelor în 2025? Avem în față o analiză recentă, publicată chiar pe 26 mai, de pe blogul celor de la Neofort Imobiliare. Sunt specialiști în domeniu, deci informație bună. Bună ziua! Și da, e o întrebare pertinentă. Interesant e că speranța multora e destul de mare. Exact. Analiza citează niște sondaje, ci că peste 60% dintre potențialii cumpărători speră, chiar mizează pe o scădere, și la chiriași e ceva similar. Vreo jumătate vor chirii mai mici. Da, numai că realitatea din piață, cifrele, par să spună altceva. E un decalaj vizibil între dorințe și, ce se întâmplă efectiv. Păi haideți să despacetăm situația asta. Ce vedem pe partea de cerere? Păi, interes există, clar. Lumea caută, întreabă, problema e bugetul. Aici voiam să ajung. Analiza subliniază exact asta. Majoritatea celor care caută activ au bugete undeva la 80.000, poate 90.000 de euro. Dar apartamentele considerate decente, nu la periferie sau care necesită renovări majore, sar de 120.000. Unele ajung și la 150.000. Exact. Și atunci apare fenomenul descris și în articol. Mulți întreabă, puțin cumpără. E o cerere care practic nu se întâlnește cu oferta la prețurile actuale. Și atunci, paradoxal, deși cererea solvabilă e mai mică decât cea potențială, prețurile ce fac? Că lumea așteaptă să scadă. Tocmai că nu scad, dimpotrivă. Analiza Neofort arată un preț mediu în București de 2044 euro pe metru pătrat util. 2044, wow! Și cum e față de anul trecut? E o creștere. Și nu una mică, aproximativ 19,1% în ultimul an. Pe bune, aproape 20% într-un an? E enorm! Da. E un salt considerabil. Și asta se leagă și de partea de ofertă. Ce se întâmplă acolo? Păi, oferta nouă s-a redus, cam cu 1/3 față de 2023. Pur și simplu, se construiește mai puțin. 1/3 e mult. De ce? Autorizațiile. Exact. E unul dintre factorii cheie. Numărul autorizațiilor de construire a scăzut dramatic, peste 40% în ultimii 2 ani, la nivel național, conform datelor citate. Deci, mai puține proiecte noi aprobate, mai puține apartamente care intră pe piață. Înțeleg. Deci ofertă în scădere, dar costurile pentru cei care totuși construiesc. Presupun că nici ale n-au stat pe loc. Nici vorbă. Au crescut semnificativ. Analiza detaliază. TVA-ul care s-a majorat, taxele pentru autorizații sunt mai mari, materialele s-au scumpit, forța de muncă e mai scumpă. Deci tot lanțul de costuri. Exact. Și ajungem la un cost de construcție fără profitul dezvoltatorului, undeva la 1.600-1.800 de euro pe metru pătrat util pentru un proiect standard, iar la premium sau central sare de 2.000 de euro. Ceea ce înseamnă că marja dezvoltatorilor e destul de strânsă, nu? Nu prea au de unde să taie. Corect. Pur și simplu costurile de producție sunt mari și nu le permit să scadă prețurile fără a intra pe pierdere. Și volumul tranzacțiilor cum arată? Reflectă tensiunea asta dintre prețuri și bugete? Da, se vede o încetinire. În București, în primul trimestru din 2025, tranzacțiile au fost cu 5,4% mai puține față de T1 2024. Deci o ușoară scădere. Iar la nivel național a fost o scădere lunară destul de bruscă în ianuarie 2025 față de decembrie 2024. Aproape 27.000 de tranzacții mai puțin. Deci activitatea e mai temperată. Și peste toate astea, articolul mai aduce în discuție și contextul general, nu? Alegeri, fiscalitate. Exact. Avem ani electorali, o oarecare incertitudine fiscală, tensiunile din regiune, inflația care încă se simte în Europa. Toate astea adaugă un factor de stres, de așteptare, atât pentru dezvoltatori cât și pentru cumpărători. Deci, dacă punem toate astea cap la cap, oferta scade, costurile cresc, contextul e incert, ce prognoză rezultă pentru prețuri? Scad sau nu scad? Analiza sugerează că o scădere generalizată e foarte improbabilă în condițiile astea. Cel mult am putea vedea o frânare a creșterii. O încetinire a ritmului, adică? Da,
Unii analiști estimau o creștere mai moderată, poate 80% anul ăsta, dar uite că la nivel național prețurile au urcat deja cu 12% în primele 3 luni din 2025. Deci ritmul e încă susținut. Reduceri semnificative ar putea fi doar cazuri izolate, poate la proiecte cu probleme specifice, dar nu un trend. Și se schimbă ceva în preferințele cumpărătorilor? Caută altceva acum. Se pare că da. E un interes mai mare pentru apartamente ceva mai spațioase, poate și pentru că mulți lucrează de acasă. Și, foarte important, pentru cele eficiente energetic sau gata finisate. Ca să evite costuri suplimentare după, bănuiesc. Exact. Și un aspect interesant, citat din Agerpres în analiză, prețurile la apartamentele noi în București au ajuns destul de apropiate de cele vechi, dacă iei în calcul și cât ar costa o renovare completă la unul vechi. Asta le face pe cele noi cumva mai atractive, relativ. Bun, deci concluzia analizei de pe blogul Neofort pare destul de realistă, aș zice. Cine caută acum o locuință în București are nevoie de răbdare și de o bună ancorare în realitate. Așa e. Piața nu dă semne că ar ceda presiunii, dezvoltatorii nu prea au cum să scadă prețurile, iar cumpărătorii sunt, limitați de bugete. Și atunci, ce recomandă analiza? Să aștepte lumea în continuare? Recomandarea pragmatică din articol e că dacă cineva găsește o proprietate care se potrivește și ca nevoi și ca buget și obține și o finanțare bună, poate ar fi mai înțelept să acționeze, să nu aștepte o scădere care e foarte incertă. Adică mai bine acum decât niciodată, sau cum? Cumva. Articolul aduce și argumentul pe termen lung. Chiar dacă iei un credit pe 30 de ani, care sună intimidant, în timp valoarea proprietății probabil va crește. Și pe termen foarte lung s-ar putea ca rata la bancă să fie mai avantajoasă decât o chirie care, nu ți aduce nimic în proprietate. Asta ne lasă cu o ultimă idee de gândire, cred. E inspirată din finalul analizei lor. Dincolo de prețul pe metru pătrat de azi sau de dobânda la credit, cum ar trebui să punem în balanță costul ăsta, și financiar și emoțional, al așteptării unei scăderi care poate vine, poate nu vine, față de beneficiile pe termen foarte lung de a avea propria locuință, chiar și cu un credit pe 30 de ani? E o întrebare grea, foarte personală de fapt. Nu cred că există un răspuns universal valabil. Fiecare trebuie să-și cântărească propria situație. Exact. O temă de reflexie bună pentru oricine e în căutarea unei locuințe acum. Mulțumim pentru clarificări. Cu plăcere.